Nici vaci, nici boi. Noi vrem război. Ei, salutare dragi prieteni, salutare stimați muritori, ascultați Răzbunarea Sfântului Sisoie Ramoleanu. Suntem Iulian Tănase și Remus Boldea, împreună cu invitatul special de astăzi, a doua zi de Filit, joi 23 octombrie. Este vorba despre tradiționalul nostru prieten Florin Lăzărescu, bătrânul și inconturnabilul Florin Lăzărescu. Sau Florin? Salut! Remus. Salut, salut băieți. Suntem la Iași de marți, azi joi. Suntem în a doua zi de Filit. Ieri nu s-a putut înregistra. De-abia ai scăpat de la pârnaie, nu? Vă spun eu că Iulian a fost la pușcărie, l-am trimis acolo. Avem parte de un scriitor proaspăt eliberat. Da, am ajuns în fața unei comisii. Da, am avut solicitarea asta de la penitenciarul din Iași și am zis, care-i primul? Deci primul ai fost tu, al doilea Dan Comanda, aproape concomitent, așa? Și am vorbit cu tine, te-am sunat mai repede și am zis, hai, mergi la pușcărie? Da, și n-am vrut să împart experiența asta, am zis, bă, lasă-mă singur. Da, ți-am propus și asta și ai zis, nu mă duc singur. Da, și chiar a fost ceva, o experiență. Bă, dacă ați ajuns și în închisoare, și am vorbit și despre tine, despre cum m-ai invitat. Bă, bat în lemn că a ajuns în închisoare. Facem licitații publice pentru festival. Le-am zis chestia aia, că și Florin a zis că literatura tot te prinde până la urmă. Da. Dar și tu ai zis că literatura te eliberează. Am zis că literatura e un spațiu de evadare, dar nu prea au reacționat. Mai mult au râs niște gardieni. Când am zis, erau pe marginea niște doamne psiholog. Bă, nu prea-ți vine să râzi de acolo, nu prea-ți vine, dar pe de altă parte trebuie să cauți și să găsești o punte de comunicare cu oamenii aia care sunt oameni, până la urmă. Okay. Normal. E viața pusă pe pauză, cum ziceau unii, că se poartă ca și cum nu ar trăi în perioada aia. E o viață pusă pe pauză. Ei, e interesant cum v-ați gândit vreodată cum sau ai stat, nu știu, 2-3 zile singur în casă? Eu n-am stat, nu cred. Eu am stat. Și eu oricum, eu n-am stat. Cum adică Bă, cred că eu nu mi-aduc aminte să fiu singur vreodată. Mai ales în ultimii ani. Pe bune, în ultimii ani nici nu se pune problema. Eu am amintiri mai puține cu altcineva în casă. Acum mă rog. Bă, nu știu, n-am experiența asta, dar cred că aș nebuni, nu știu, mie nu-mi place. Uite, am prieteni, de exemplu, care urcă muntele singuri, iubind muntele, nu m-aș duce singur niciodată, nu-mi place, măcar cum singur. E cam ciudat pe munte singur. Da, dar ideea genul ăsta, probabil că cumva, dacă mă psihanalizez acum, nu-mi place singurătatea și o evit eu, cred că fără să-mi dau seama. Păi, dar și când scrii? Băi, lasă aia. Da, de exemplu, eu am început să scriu în camere de cămin unde erau 5 oameni și un câine legat de piciorul patului cu probleme psihice adus de la țară. Și îmi puneam căști și bă, ăsta e mediul în care am început să scriu. Dacă îți pui căști, e o formă de izolare, clar. Da. Dar nu-i tocmai pușcăria la care ai fost. Dar cum a ajuns Filitul și în închisoare? Păi asta spun că au solicitat ei, spune mult despre Filit. Adică au vrut să facă parte, dar nu le-am propus, a fost ideea lor de eveniment. Aveam foarte multe solicitări, chiar asta mă bucură, pentru că reușim să unim instituții care de regulă nu conlucrează, nu una cu alta. Păi să știi că e un tip foarte mișto, comandantul penitenciarul, îl cheamă Cristian, domnul Cristian, i-aș zice așa. Este foarte funny. Deci am râs cu el de cum am ajuns în birou, că a vrut să mă cunoască înainte să merg acolo la clubul lor, să mă întâlnesc cu deținuții, a vrut să ne cunoaștem și am mers și pe poante din prima. Păi eu cred că orice profesionist, orice om care știe ce face, e interesant, e funny. Da, adică... și pare foarte, adică e foarte deschis către experiențe de genul ăsta, o revistă a penitenciarului Clepsidra. Eu am prins gluma foarte târziu cu Clepsidra. Deci cred că mi-au luat 3 minute la masă. Și public, adică eu am luat autograf, o să-ți arăt autograf de la poetul Constantin Zaharia. Eu le propun altă revistă, se cheme Tic-Tac. Tic-Tac, Tic-Tac. Să aibă promovare pe TikTok, Tic-Tac. Catiușa.
Domnișoara Căciușă. Florin, hai să vorbim puțin despre... O să mai zic, oricum o să povestesc despre experiența la penitenciar, că a fost foarte intensă. Simt că încă nu s-a așezat. Că mi-a plăcut atât de mult, de fapt, și am avut niște temeri, așa, a fost mixed feelings acolo, adică pur și simplu, că nu știam, păi cum vorbești cu niște oameni care nu sunt atât de liberi ca tine, adică... Eu am crezut că te tem că nu mai ieși. Da, nu. Nu ziceai că sunt niște controle. Nu, dar după eveniment am intrat, m-a întrebat domnul comandant, vreți să vizitați o celulă cu locatari, dar erau din ăștia de maximă siguranță, adică în zona aia. Și nu existau mânuțe care ieșeau înspre tine. Și, erau închiși, adică închiși. Da. Pur și simplu, și cu lacăte, s-au deschis niște uși acolo și am intrat. Deci am avut senzația că ajung într-un cămin în Grozăvești cu o cămăruță, 6 oameni. Noi mai facem mișto așa, dar acolo sunt niște drame, sunt niște povești foarte interesante. Povești incredibile. Da. Adică sunt oameni cu destinele lor, cu niște povești acolo, sunt convins, senzaționale. Adică glumim cum ne e stilul, dar nu înseamnă că ne batem joc de oameni. Adică simt nevoia să spun asta. Tu ai fost optimist sau, mă rog, nu știu cum, că ai zis, lasă-mă că oamenii cu care te vezi, ăștia cu infracțiuni financiare... Asta a fost bănuiala mea, că am zis că sunt niște oameni deci cam ca noi, așa, adică nu de fapt. Eu le-am dat o schemă de asta narrativă, că știind că oamenii vor să scrie povestiri la revistă, nu știu ce, le-am dat o schemă, că se cheamă Pixar Pitch, unde apare intriga într-o poveste și m-am folosit de chestia aia ca să întreb, ok, și care a fost momentul vostru de intrigă? Totul mergea bine în fiecare zi și într-o zi s-a întâmplat. Și unul a zis și într-o zi m-a prins poliția. Și am zis nu asta s-a întâmplat. Mai e ceva înainte de m-a prins poliția. Și am pachetat foarte bine. Și eu eram custod de la nu știu ce marfă. Știi? Eu cred că oamenii ăștia după 3 sau cred că și după un an de zile vorbim de alți oameni, adică s-ar putea să fie unii dintre ei niște... Exact, și eu m-am gândit la asta. Vezi asta în unele filme, dar nu cred că sunt doar speculații așa de... Că se întâmplă niște salturi, nu? Da, că oamenii se schimbă, adică se schimbă, da. Genul ăsta de experiență cu siguranță te schimbă. Bun, există și partea aia cu înrăitul, cu... Sunt unii care, da, și sunt unii care sunt dependenți, cumva viața lor, mi s-a spus, viața lor e acolo, în închisoare. Nu mi-am amintit, cred că de 20 de ani povestea asta. Un prieten al unui prieten care lucra în armată sau în poliție, ceva de genul ăsta, și ca să-i fac o glumă, nu știu, adormise sau ceva, un prieten i-a luat pistolul. Așa. Ăsta, în secunda 2 s-a speriat, a sunat, ideea că a făcut vreo 3 ani de pușcărie pentru că pierduse pistolul. 3 ani. Omul ăla era un filozof. De pe o glumă, da, pe o glumă. 3 ani de pușcărie, așa, pe gluma asta. Și țin minte că la un moment dat am vrut să-l cunosc, așa, și am stat de vorbă, era un tip senzațional. Chiar plecasem cu prejudecata asta, mamă, un pușcăriaș, așa, mă speria chestia asta. Și m-am mai adus aminte, am scris despre el, de un personaj șoșoi, așa îl părea, care a făcut 7 ani de pușcărie. Pentru că a omorât un om, dar cum l-a omorât? Practic era legitimă apărare, adică intrase cineva în curte la el, o fi fost și demența aia, a intrat pe proprietatea, dar a băgat furca în omul ăla. Așa. Și n-ai voie, nu? Da, și povestea e așa. La un moment dat, m-am crescut la țară, în Doroșcaniul meu, care sper să-l fac mitic la un moment dat. Așa, jucam șah. Și luam bătaie până m-am enervat și mi-am luat metoda Elisabetei Polihroniane de șah și am început să văd șah așa, ca la carte. Și îi băteam pe bandă rulantă, ăia care erau efectiv super șahiști acolo. Șahiștii din Doroșcani? Da, crede-mă, erau super buni. Da, era un tractorist, te bătea, deci crede-mă, deci te asculta cu urechea. Ăla m-am chinuit, a trebuit de 2 ori să învăț toate sistemele de apărare ca să nu pot bate cu el. Așa. Și povestea mea de glorie s-a terminat cu... A ieșit șoșoi de la pușcărie și plutea ideea că un pușcăriaș ăla care a omorât un om. Și la un moment dat eram
marginea șanțului, jucam șah, aveam tot timpul spectatori și am văzut că au dispărut ca în desene animate, așa, și am văzut o umbră pe tabla șahului și în spatele meu era șoșoi. Ăsta care omorâse cu furcan? Da, tocmai ieșise de o lună din pârnaie. Și a fugit și ăla cu care jucam șah, că era un copil. A tăiat-o și am rămas singur și m-a întrebat, tu știi șah? Mihai, tu joci șah? Și am zis da, dar deja eram super încrezut. Bă, nu știu, eram în gimnaziu. Erai puștan. Puștan, da. Eu am plecat, de la liceu am plecat, deci clar eram în gimnaziu, dar chiar aveam un unchi care era campion de asta, amator, de șah și îl băteam și pe ăla, adică când am luat cartea, am învățat șah ca lumea, așa. Și i-am spus așa cu orgoliu, da, m-am speriat, dar ce să fug, ce să mai fac așa. M-am împrietenit cu șoșoi, jucam, dar nu am reușit să-l bat niciodată. A jucat niciodată. Deci 7 ani ai de pârnai, niciodată. Și chiar avea plăcerea să joace cu mine, spunea, tu știi șah, dar niciodată n-am reușit, cu toată cartea mea, cu toate. Dar ce vârstă avea când ieșise? Bă, nu știu, în 50 de ani, cred că, habar n-am, adică mintea mea de copil era mare. Știi? Deci nu a bătrân, jucat șah la închisoare. Da. Ceea ce eu știu că m-am gândit chiar la faza asta că șahul nu-i doar un joc al minții, ci și al practicii. Adică omul ăla, efectiv, nu aveam ce să-i fac. Orice aș fi bun. Practic, legea l-a ținut în șah. Da, și era un om foarte fain și hai să spun cum se încheie acest personaj, s-a certat cu sora sa de la o bucată de pământ și s-a spânzurat de un nuc de pe bucata aia de pământ, dar la modul că nu s-a agățat de o creangă, era un nuc mic, l-au găsit spânzurat cu genunchii aproape, adică s-a lăsat cu greutatea corpului, ca să zic. Și da, așa a murit șoșoia ăsta. La cât timp după ce a ieșit? La vreo 2-3 ani. Vorbești serios? Da. Pentru că s-a certat cu sora sa de la o bucată de pământ, adică o chestie de genul ăsta. Și era vorba de mândria lui, nu era vorba de pământ. Și era un om foarte fain, adică îmi spunea povești, super vorbea foarte fain cu mine și chestia asta că aveam întâlniri, spunea, hai ne întâlnim, mai jucăm, omul avea treabă. Dar duminica ne întâlneam și jucam așa. Pentru Florin, viața e mai importantă decât literatura și decât chiar... Păi nu, că asta e literatura pentru mine, o poveste, adică povești, știi? Florin, și festivalul e o poveste. Evident, și mereu, e o sumă de povești, fiecare ediție este ediția 13. Păi tocmai am auzit, mi se pare senzațional, așa, ce poveste fain, Cuneo Diaz, un laureat Pulitzer, a fost la o party în Podul Roș din Iași, care e o zonă așa nu tocmai centrală, a vrut să vadă cum trăiesc românii și s-a dus cu un prieten comun și s-a dus, s-a simțit minunat, adică aici mi se pare foarte fain, asta e parte din povestea Filit. Sau primul lucru pe care l-a făcut Tracy Chevalier când a venit aici și s-a cazat, a spus vreau să mă întâlnesc cu Cuneo, adică mi se pare foarte fain din povestea Filit să vezi doi mari scriitori ai lumii care se întâlnesc în Iași. Vorbim de întâmplări de azi, de acum, nu, asta chiar de azi, de acum de câteva ore în urmă, în care Tracy a spus primul lucru, vreau să mă întâlnesc cu Cuneo, vreau merg de seară să-l văd în Teatrul Național și pe urmă vreau cumva azi mâine să stăm de vorbă un pic. Mi se pare senzațional pentru Filit. E super mișto când autorii invitați pe scena Teatrului Național sunt fanii unui altuia, știi? Adică Tracy stă la junot și invers. Se admiră și cred că de la un anumit nivel încolo admirația am văzut-o de multe ori. Inclusiv aici, în spațiul ăsta în care suntem noi și apar să dau interviuri sau ceva, am văzut prieteni scriitori care nu se văzuseră de 15 ani și au întors spatele așa și zic, mamă, ești aici sau ceva. Și ăsta, mai știu doi scriitori din Londra care nu s-au întâlnit niciodată până la Iași. Adică se citeau reciproc, trăiau în același oraș și s-au întâlnit la Iași, la Filit. Da, suntem în a doua zi de festival și, Florin, zi-ne puțin highlight-urile ediției, că noi oricum o să mai facem și zilele următoare. Eu v-am mai spus asta cu highlight-urile. Băi, sunt 200 de evenimente. Să vorbesc despre 5 sau 10 nu înseamnă că pe celelalte le-am pus ca să-i fac de râs, știi cum s-a dus omul. Nu, sunt evenimente importante, la fel de importante pentru mine. Hai să vorbim puțin despre... Și faptul că există cineva care citește literatură pentru copii aici în Casa Filit și mi se pare un eveniment la fel de important, că poate printre ăia 20 de țânci care ascultă acum o să ne iasă un scriitor sau un om, nu știu, care o să citească. Da, nu pot să zic că nu e important. Da. Lumea mă întreabă de cap de afiș. Capul de afiș pentru mine, sau cel mai mare sens al acestui festival e că formăm generații.
faptul că mergem, de nu știu, că ajungem la 20.000 de tineri, de exemplu. Trăim într-o țară în care toți se dau cu capul de pereți că e analfabetism funcțional, să facă profesorii să facă profesori, părinții că vin proști de acasă și chestii de genul ăsta, știi? Dar leacul numărul 1 e lectura pentru un alfabetism funcțional. Așa. Și asta e Filit, o imensă campanie de lectură. Faptul că acest Filit are peste 20.000 de oameni care se întâlnesc cu tineri, vorbesc, care se întâlnesc cu scriitorii, bă, poate nu se apucă și e utopie să crezi asta, că toți. Dar măcar știu, adică de unde pornisem noi. Profesorii care spuneau, bă, dar la mine nici nu s-au mirat să audă că există scriitori în viață. Adică ei credeau că ăia cu moara cu noroc, cu capra cu treieză, e scriitori. Așa. Și ăsta mi se pare marele câștig al festivalului. Adică dincolo de vedetele pe care le-am avut noi aici sau care sunt acum. Da, Tracy Chevalier, mega nume. De ani de zile ne încercăm să convingem să vină aici. Îți mai spuneam și ție că am vorbit de Michel Bussy, nu știu dacă am auzit și atât să spun, 13 milioane de exemplare vândute în Franța, 13 milioane de exemplare și tradus în nu știu câte limbi, vă dați seama cam ce gen de autorie. Aseară am avut un proiect cu scriitori ucrainieni în război. Am publicat o carte, Mecanisme de apărare la editura Muzeului, da, așa, cu 12 scriitori cu experiență directă în război și pe 2 dintre ei am avut în Teatrul Național. Niște oameni minunați, oameni cu experiență minunată. Cred că puteți căuta și pe internet, cred că a rămas YouTube-ul, că știu că era live. Am ascultat la un moment dat și eu live, că eram pe afară. Pablo Matiușa și Olena Herasimiu. Așa. Sau ce mai poți să... Bun, vorbim, un laureat Pulitzer, Tracy Chevalier, dar ideea că mâine Serhii Demciuc, scriitor ucrainian, poet, vine de pe front, a primit permisie, adică îl voiam în Teatrul Național, dar nu a primit permisie, deci vine de pe front pentru maratonul de poezie. Vine vineri și pleacă duminică înapoi, un om care se bate acum, în timpul ăsta cu rușii, adică care e de ani de zile în linia întâi, mi se pare senzațional, adică așa ceva n-am avut niciodată în Filit. Tot spun asta, sub 20 de laureați Nobel în viață, 4 au fost deja la noi. Adică, procentual, cred că stăm destul de bine în privința asta. Crezi că au fost și viitori laureați? Cu siguranță, pe am avut cazul Olga Tokarciuc, care nu luase. Am avut în Teatrul Național și a luat la un an sau după. A luat la 2 ani. Sau la 2 ani. A fost în 2017. Da. Așa. Și a luat în 2009. Sunt convins că dacă Filit o să dureze, o să mai avem situații de scriitori care au fost la Filit și... Remus Boldea, de exemplu. De ce nu? Peste 20 de ani. Păi are timp. Dacă să fi. Bă, te ții de treabă, nu faci festivalul ăsta de râs, ai fost invitat. Băi, chiar e o responsabilitate. Mie îmi place totuși. cel mai mult, nu știu, partea asta cu întâlnirea la liceu, deci am fost ieri în Valea Lupului și nu mi s-a, adică cred că e top, rivalizează cu Pașcani. Un liceu nou. De lângă, de lângă Iași. Da. Și acolo pur și simplu am avut parte de un potop din ăsta de întrebări, deci n-am avut niciodată parte de un eveniment unde întrebările copiilor să fie mai multe decât cărțile autorului. Pe lângă cărți, decât ce au vorbit toți profesorii și chiar eu. Adică ce întrebări ți-au pus? Așa, dă-ne 2 exemple. Țin minte mai mult răspunsurile. Zi răspunsurile și încercăm să ne prindem noi de întrebare. Un răspuns era foarte simplu, o propoziție foarte simplă. Pentru bani. Unul dintre ele. De ce v-ați apucat de scris, domnule Boldea? Nu știu dacă era chiar asta. Da. Nu, dar îi povesteam și lui Iulian azi la masă că, băi, îți dai seama, ai 2 cărți, nu prea ai prea multe să zici, mai ales că am fost la Filit de mai multe ori și la un moment dat m-am plictisit eu de mine, adică eu sunt plictisit de propria persoană, nu mă consider atât de interesant, dar e mișto că de fiecare dată când mă expun la un alt mediu, la alt liceu, observ prospețimea poveștilor, că e alt mediu și parcă le văd ca la stand-up dintr-un alt punct și zic, bă, hai să o zic pe asta altfel și mă bucură reacțiile că sunt autentice și la Valea Lupului chiar am avut parte de copii super smart care citiseră și, băi, deci am rămas foarte, foarte mișto impresionat, adică cele mi-au zis că, băi, n-am mai fost atmosfera asta. Publicul vostru cred că ne crede pe cuvânt, dar sunt mulți care se miră, nu că se miră, spun că e imposibil ca cineva să mai citească astăzi.
Eu am vorbit cu oameni care au spus nu există așa ceva. Cum să citești? Dar de ce să citești? Așa. Nu, dacă ai programe coerente, lumea citește. Toți citim. Gândiți-vă că în istoria omenirii, dacă o luăm așa, suntem oamenii cei mai mari cititori din toate timpurile. Dar citim rahaturi. Adică textul, cantitatea de text citit e enormă. Numai că citim postări, chestii, citim foarte mult text, de fapt, dar citim povești proaste sau povești fast food. Și viața nu e numai cartofi prăjiți. Adică... Da, trebuie să stai puțin mai mult pe o poveste și mai mult pe o poveste poți să stai nu pe postări de social media. Și eu nu sunt împotriva, adică și eu mă uit pe TikTok și toată chestia. Evident sunt pentru un echilibru, așa. Da. Cel puțin așa încerc să-mi învăț și copiii mei. Băi, normal că te uiți și la desene animate, că doar nu suntem amiși, așa, dar ideea este... Da, uite, am fost astăzi la Palatul Copiilor, eu sunt moderator la invitația lui Florin, sunt moderator pentru toate cele 5 evenimente cu autori de literatură pentru copii. Da, chiar zi de atmosfera de acolo, că tu ai mai fost. Și fii atent ce a zis o fetiță. Invitatul de astăzi, joi, a fost un tip, da, Ciprian Mitoceanu, și el avea niște cărți și povestea de cărțile lui și copiii zicea, dar sunt aventuri în cartea asta? Da. Dar în cealaltă, care era mai subțire, sunt aventuri? Da. Păi și a zis, erau doi, era o fetiță și un băiat și a zis, nu vă e milă de pădure, că putea să puneți toate aventurile alea într-o singură carte, de ce să faceți două cărți, că oricum tot pe acolo. Adică, fiată, asta este o observație de cineva, de copil, de om care citește deja. Pentru că el a observat, asta e așa, de ce să faci? Eu aș fi tentat mai degrabă să cred că cineva i-a spus ce cărți astea strică natura, nu știu, se taie copaci. Nu, pe de altă parte nu, era o tachinare, deci copiii erau atât de șmecheri, cumva ei erau actorii principali la evenimentul de astăzi. Știi care e faza? Că e meritul tău al scriitorului să-i facă să se simtă așa, pentru că unii copii nu reacționează așa în fața profesorului, pentru că e un talent să-i faci să vorbești pe limba lor. Eu chiar am avut o revelație la un eveniment cu Remus, la Casa Muzeilor, în afara Filit, avea o întâlnire la Serinela, da, și mi-am dat seama de ce tinerii ăștia chiar pe bune vor scriitori în Filit. Și mi-am dat seama atunci. Era spre sfârșitul discuției, durase vreo 2 ore, cred că erau vreo 100-150 de tineri. Prin spate deja unii se mai uitau pe telefon, deja erau obosiți. Și la un moment dat a pus o întrebare cineva mai din față despre depresii. Și am observat cum au lăsat toți telefoanele și mi-am dat seama că e o problemă acolo și am mai realizat un lucru în timp ce el le vorbea. Că el nu vorbea cu grămada, el nu vorbea voi, vorbea cu persoana care i-a pus întrebarea, vorbea cu... și scriitorii fac asta. Generația de asta, toți sunteți proști, v-au tâmpit telefoanele, sunteți cu droguri în cap, cu nimic nu știți și totul e despre voi, o gloată. Și copiii se revoltă când sunt tratați ca o gloată. Atunci când ai, nu știu, cazul celor de la Lecar, de la Logos, când au un profesor care respectă, care vorbește cu fiecare în parte, consideră fiecare elev un individ, atunci ai de câștigat. Și de asta cred că au succes scriitorii români în Filit, pentru că vorbesc pe limba lor și mulți realizează și știu povești de genul ăsta, șocați, că nu să ia, cum am învățat ei formula, care e intenția autorului, ce a vrut să zică autorul, că nu e vorba despre metaforă, despre o serie întreagă de lucruri tehnice, așa cum învață ei literatura la școală. Că e vorba despre o poveste, că e vorba despre ceva care mă interesează și cred că de asta se întâmplă. Da, și mai e un merit al profesorilor care pot să canalizeze toată energia copiilor, pentru că mi se pare că cele mai reușite evenimente sunt alea în care copiii se contaminează de la energia fiecăruia, că unul începe să pună o întrebare, apoi ce m-a impresionat azi a fost că în general sunt cam 2-3 mai vizibile, ăștia pun cele mai multe întrebări, dar mai sunt pe final câteodată 1-2 care n-au pus nicio întrebare și de obicei acolo întrebarea aia, stai că am stat cu asta și
e atât de simplă întrebarea încât te deturnează pe tine. Stai un pic. Care este cartea preferată a dumneavoastră dintre astea pe care le-ați scris? Le-ați Am publicat? primit-o și pe asta și am zis, băi, n-am decât două. Și cel mai prost răspuns e, cred că ăsta e, dacă ai 3 copii, care e copilul preferat? Asta cu copiii... Bă, dar poți să ai un copil preferat, îi iubești la fel, dar poți să ai un copil preferat, să-ți placă mai mult de unul. No. Asta nu înseamnă că iubești mai puțin pe ceilalți. Poți să ai. Nu e un caz similar, adică chestia asta cu cărțile și copiii, nu, eu am cărți clar chiar dintre cărțile mele, Nu? am cărți pe care le urăsc ale mele, adică și eu spun Păi da, clar, păi, mi-e da, rușine am că am scris cartea aia, adică nu mă regăsesc deloc în ea. Deci Un copil am o retardat, carte, da. Am o carte, dar despre copii nu pot gândi, nu, adică e chestia asta că Nu, să faci o carte ca și cum a naște sau ceva, de de răspunsul ăsta. Ceea ce, mă rog, da, există un atașament emoțional pentru față de orice carte pe care ai scris-o în un anumit moment. A fost important să faci aia. Chiar dacă după aia în timp, știi? Adică la momentul ăla, la momentul ăla. Nu-mi pare rău că am scris. Evident. Exagerez când spun, dar știu că am o carte care are 9 sau 10 traduceri, trimisul nostru special pe care nu-l recomandă nou. De ce? De ce nu-ți place? Ultima experiență cu ea trecuseră deja peste 5 ani de la publicare și a apărut în Croația, în limba croată. Și eram acolo la un eveniment, că era noutate pentru ei, eram sătul de... Era a 9 sau a 10-a traducere, tot umblasem pe ea, vorbisem. Și am insistat să citesc o pagină în limba română. Era un actor care citea din carte în croată, dar de dragul de a auzi limba română, li s-a părut așa. Și cât vorbeam acolo, căutam prin carte, frunzăream așa ce să citesc, pentru că mi s-a spus că sunt 3 oameni care înțeleg română în public. Și am zis, bă, nu pot să citesc bla bla bla. Da. Știi că eu mă gândeam, era random, nu am ceva, citeam de dragul de a auzi limba română. Și, băi, n-am găsit nimic, adică tot ce citeam, orice început de frază mi se părea odioasă, adică spuneam, mamă, cum am scris, țin minte, că atunci mă gândeam, leu, deci foarte greu. Cum am scris asta? Ei, te-ai schimbat-o, pur și simplu. Da, acum dacă mă dau mai înapoi, da, îmi dau seama, e o etapă din viață, Da, și eu aș avea niște Eu cred că am avut un ghinion paradoxal. Ghinionul de a publica ușor. Adică n-am fost respins. Nu prea am fost respins. Adică am fost luat repede în brațe de editori. Nu, dar ăsta e un ghinion. Că poți, iată, acea carte e apărută la Polirom, aș fi preferat... Ai publicat și în altă parte decât Polirom? Da, debutul meu. Apropo, cartea mea de debut e la o editură pe care am făcut-o noi. Eram o grupare, un club cultural, Utopos. La Utopos? Da, dar acolo debuta și Lucian Teodorovici și Dan Lungu cu proză, adică eram o editură serioasă. N-am mai mult de 10 cărți, nu cred că am scos, dar iată, debuturi foarte bune. Cu ISBN? Da, cu ISBN, era oamenii în sine. Păi am avut ceea ce ar fi o utopie astăzi, să-ți închipui. Vreo 3 ani de zile întâlniri săptămânale la care veneau 100 de oameni în mod constant. Deci fiecare joi. Gândiți-vă, astăzi se mai întâmplă acest lucru și eram niște nei ca nimeni. Tu ai apărut în antologia aia, în volumul ăla colectiv, Ozone Friendly? Păi nu mai știu, cred că nu sunt. Era doar poezie, ăla a apărut la noi, dar e opera Clubului 8, unde era Dan Nângă, Nimigean. Noi ne și beam, dar eu personal aveam și un soi de râc, așa, pentru că erau scriitori. Ovidiu Nimigean era un scriitor consacrat și avea o imagine mult mai bună. Ei apăreau prin Dilema, apăreau prin reviste și mi se păreau așa că noi facem mult mai mult. Asta era impresia mea de atunci. Adică, uite, noi suntem o instituție, așa, iar ei apăreau în presă, dar nu se întâmplă. Adică mi se părea că e o diversiune la momentul respectiv. Adică sunt o mână de oameni care au o imagine senzațională. Bineînțeles că era răutate de atunci, dar e bine să ai răutatea aia, așa. Ne-am împrietenit oricum, dar știu că la început cam asta gândeam. Ăștia, însă așa, i-am spus lui Dan, lui Ovidiu. Una peste alta vreau să spun că din clubul ăla au ieșit foarte mulți Dan Sociu acolo a debutat. Acolo? Prima oară. Nici nu s-a atât de mulți. Da, Dan Sociu acolo. Știi că am scris eu o cronică în Academia Cațavencu acum, nu știu,
când a apărut. Și l-am remarcat pe Dan Sociu. Am fost primul care a scris în presă, în presa centrală. Haideți să vă spun o chestie, că nici nu contează, nu dau numele sau ceva, dar inițiativa asta de hai să facem ceva mare în Iași, la un moment dat a venit din partea unui politician din Consiliul Județean din Iași, care a fost la Clubul Utopos. El venea în mod constant. Da, ceva mare însemnând filit, adică? Da, și a zis, hai să facem ceva. Mie, lui Lucian și Dan a zis, hai să facem ceva, sunt în măsură să punem la cap, hai să gândim ceva mare pentru Iași. Dar iarăși spun, omul ăla neștia de la Utopos, el a fost la multe ședințe Utopos stând în public. El a crescut, în public era. Da, era tânăr, nu avea nicio treabă, n-a citit niciodată. Era în public la ședințele, în întâlnirile Utopos. Da, păi sunt multe semințe aruncate, a contat acest lucru. Da. Bă, eu cred că și în viitor, adică nu știu, Iașul cred că e într-o situație foarte bună, pentru că mă uit la puhoaiele de copii de la Casa Copilăriei, de la Palatul Copilor, bă, sunt foarte mulți. Dintre ăia vor rămâne cititori adulți, se vor transforma în adulți care citesc. Băi, nu toți, dar o bună parte, adică formez o generație. Bă, formez, adică... Mie mi se pare că idealul nu e să citească toată lumea, că nu, e o prostie asta, să crezi că se poate întâmpla, dar să ai o masă critică de cititori, adică o țară fără cititori e la fel de defectă ca una care n-ar mai avea preoți sau instalatori sau orice vrei tu. Trebuie să ai și asta, că oameni care să ducă în spate literatura, cum ai preoți care duc în spate, preoți buni, care duc în spate biserica, dincolo de nuanțele politice ale bisericii, de așa, sunt preoți pe care eu îi cunosc minunați, așa, care duc în spate ideea adevărată de credință, ai instalatori care îți duc ideea adevărată de instalatori care ți-o faci, adică profesioniști, ai nevoie și de cititori. Marea problemă, să nu credeți că în Franța sau în Anglia vă închipuiți că toată lumea citește. În schimb, e o masă critică, o piață imensă față de noastră, pentru că procentajul e mult mai mare. Ca idee, n-am mai văzut de mulți statistici, dar la un moment dat, piața de carte din Ungaria era dublă decât cea din România, la o populație în jumătate decât noi. Despre asta vorbim, adică noi riscăm la un moment dat să nu mai citească nimeni dacă lăsăm lucrurile așa de izbeliște. Și plecăm pe ideea, băi, nimeni nu mai citește, nimeni nu-i interesat, degeaba face. Nu, cheia e în școli și cred că și profesorii... și la părinți. Cheia e la noi toți. Bă, și la părinți, dar acum să știi că un profesor bun te poate apropia de literatură sau te poate îndepărta. Oameni buni, tocmai vă dau o experiență recentă, acum o săptămână a fost ziua fiicei mele și Amelia, care muncește așa, s-a îmbrăcat în zână și s-a dus la grupa pregătitoare, a mers așa pe stradă, adică lăsat cu toată nebunia în filit și s-a dus și le-a citit copiilor și le-a dat cărți. Așa. Și copiii au fost încântați, dar doi copii nu au vrut să ia cartea. A spus, tata nu citește. A spus, nu, de ce să fac cu cartea? Copilul ăla nu era de la sine, l-au pe Marc plângând. E în căști și dacă auziți un copil plângând, ăla-i film. Dar mai degrabă râde decât plânge. Și asta zic, aia e de la părinți. Deci ăla n-a văzut o carte în viața lui în casă. Contează foarte mult și acesta. Da, contează sau nu contează? Eu n-am avut nicio carte în casă. E ca și cum ai spune, băi, n-am pian în casă, dar când ai mei rup cu pianul. Nu, e aceeași poveste. Dacă n-ai cărți în casă și hai să ne uităm, știi cum? Faceți o vizită la magazinele astea de mobilă și vedeți ce se vinde sub eticheta de bibliotecă. O chestie în care are cel mult 3 rafturi care oricum sunt ocupate cu lumânări parfumate. Da, 2-3 chestii. O chestie imensă în care e depus televizorul, plasma, așa, și 2-3 rafturi în care nu. Și da, sunt foarte mulți copii care n-au o carte în casă. Păi sunt, dar asta nu înseamnă că sunt condamnați ăia. Dar nu știu, ceea ce subliniez eu, hai să nu dăm vina pe celălalt, că e vina, nu, toți suntem de vină pentru chestia asta, toți, adică toți avem problema asta, spuneam,
aparent pe toți ne doare treaba asta cu analfabetismul funcțional, dar părinții zic că școala e divină, școala zice că părinții, ăștia că sistemul, că statul. Bă, nu, hai să facem ceva. Eu cred că e responsabilitatea statului, în primul rând, ca să fie un buget mare la educație, să fie profesori super bine plătiți și super bine pregătiți, să fie tentați, nu știu, să fii tu tentat, să intri în sistem sau eu să intru în sistem sau oricine care iubește, să fie oameni care iubesc literatura. Dar ideea să nu te culci pe urechea că, băi, nu face statul nimic și atunci nu se mai poate face nimic. Asta e o prioritate. Eu sunt total de acord cu tine. Da, trebuie sistemică, da. Trebuie prioritatea. Eu cred că mai e o chestie acum și nu știu dacă am dreptate, dar nu știu, simt chestia asta că oricât de buni ar fi profesorii, oricât de bun cititor ar fi și părinții copilor respectiv, la un moment dat, nu știu, a lifelong reader, deci un cititor din ăsta de cursă lungă, care pur și simplu iubește literatura și poveștile, e ceva foarte rar. Știi, eu am colegi și colege, foști colegi de liceu care au citeau în perioada liceului, au mai citit la facultate, dar acum de când sunt corporatiști, abia dacă mai deschid o carte. Și ei citeau atunci. Mi se pare ce s-a întâmplat? Nu știu ce s-a întâmplat viața, habar n-am, dar pentru unii dintre noi a fost mai importantă chestia asta. Și nu vorbesc doar de cei care am devenit scriitori, vorbesc că din cei pe care mi-amintesc eu că citeau, foarte puțin mai fac chestia asta. E interesant că am întâlnit cu o amică care mi-a spus, băi, am reînceput să citesc după 5 ani de zile, 32 de ani ca mine, și mi-a zis, băi, câți ani am pierdut, mi-a zis, adică am uitat cum e experiența asta, știi? Măi, nouă ni se întâmplă, chiar mă gândeam aseară uitându-mă la scriitorii ucrainieni, așa. Nu știu dacă ați sesizat cât de importantă e poezia pentru ei și că e vie. Da. Și mâine seară la maratonul de poezie facem un moment special și am văzut cât se pregătește Olena, care a fost aseară pe scenă, pentru face cartoane cu numele prietenilor morți în război și cu un poem dedicat în asta și faptul că ea consideră că poezia e foarte importantă. Și că pentru oamenii ăia poezia aia e ca un soi de rugăciune și e foarte, foarte specială. Ce s-a întâmplat? Ea a spus aseară și a explicat senzațional chestia asta. A spus de ce mai scrie poezie. Că simte că dacă n-ar mai scrie poezie, Putin s-ar bucura, ar zice, uite, Olena nu mai scrie poezie. Am învins-o. Știi? Asta spun, noi ne-am obișnuit cu comoditatea, de asta nu mai citim. E mult mai ușor să vezi un serial, bă, n-ai chef, n-ai nu știu ce. Dar pot veni vremuri în care cărțile mai devin importante, în care te întorci la ele și îți dai seama că ele contează. La nivel comic mi-aduc aminte la un moment dat că totul ține și de mediu și de context. Eram la mare, la munte mai mulți oameni cu corturile și n-am putut urca într-o zi, ploua. Bocănește, așa era. Și, nu știu, 5 corturi, am mulți. La munte sau la mare? Nu, la munte. Și nu am putut urca pe munte și aveam, tot timpul plec cu cărți în portbagaj. A fost bătaie pe cărțile alea. Adică n-aveai ce face, adică nu semnal, nu nimic. Deci efectiv a fost bătaie. N-ai nevoie de curent electric în primul rând. Am prins discuții, dar cât dracu ții cartea aia? N-ai mai terminat. O carte nu se descarcă, știi? Da, așa. Am 1% deci, din cartele. Toți vorbim de overload, adică de o cădere de curent. Ia să ne cadă curentul vreo 3 zile, ceea ce e perfect plauzibil, să vezi cum te întorci la cărți, cum Sper să nu se oprească curentul acum cât edităm asta. Mi-am adus aminte cum râde Sandu Dabija, regizorul de teatru, de Radu Judă și de cinematografie. A spus, arta voastră e zero. M-am luat cablu din priză, s-a terminat cu arta voastră. Vă scot din priză, nu mai existați. Teatru e arta adevărată. Da, teatru, da. Că poți să joci, da, evident. Și aici... Da, a fost intens. Eu nu am stat până la capăt aseară la ucraineni, la Olena și la Pavlo, dar băi, totuși povestea de cum a învățat, ce e filologă, nu Olena? Cred că și, deci, absolventă de filologie care... de 7 ani am învățat meseria asta de paramedic. Da. Și pur și simplu a vorbit despre curaj, despre frică. A zis, bă, normal că ți-e frică, dar înveți să nu-ți mai fie frică, știi? Da, e foarte... și curajul se învață cumva. Da, e foarte fain cum a început, chiar așa a început seara cu... I-a întrebat Robert Șerban, vă mai e frică de ceva, după experiența asta?
și a spus că doar la început îi se părea că e invincibil. După primul bombardament, când a scăpat, când așa... Din 2014 încă a început. Da. Și a zis că a învățat ce-i frica de-abia din momentul în care a început să aibă grijă de alții, ea fiind paramedic. Adică vă dați seama câți oameni a văzut, a și povestit. Am apreciat delicatețea lor, n-au spus lucrurile alea cumplite pe care le-au văzut. Doar le-au lăsat așa, prin aer, cu omul pe care l-au încurajat o noapte întreagă că o să supraviețuiești și a murit. Dar nu au intrat, vă dați seama ce vede un paramedic pe parcursul unor ani de război. Un om care e în spatele frontului și preia răniții, oamenii de acolo. Vă dați seama că am ceva. Și tocmai asta vă spuneam, acum o oră am vorbit cu Olena, stătea, scria cartonaș și se pregătește ca pentru cel mai important lucru de pe pământ, pentru momentul poetic de mâine seară. Când a zis că în 2022, când a început războiul, ea a scris doar 4 versuri. Da. Doar în anul ăla. Da, deci... Și pe urmă a spus că și-a dat seama că e învinsă dacă nu-și mai vede ei. Exact. Să știi că și eu am un amic în Lvov, sau cum se pronunță? Liov, avem de la Cantemir încoace. Liov românesc. Ostap Slivinski e un poet cu care eu am împărțit un premiu în Germania în 2009 și Ostap, știi cum s-a activat? El nu a ajuns pe front, nu știu care e faza și foarte bine, bănuiesc că a fost mai util în altă parte. Și el s-a mobilizat și a publicat, a scris, a strâns povești de război, a publicat, nu știu, în Franța, în Italia, a făcut el niște antologii exact cu poezia în vreme de război. Și bănuiesc că e foarte important, știi, e foarte important. Imaginează-ți că sunt niște oameni care luptă acolo în primele linii și primesc o carte de poezie scrisă despre ei, cu situația lor și așa mai departe, și e foarte important. Eu urmăresc pe Serhii Jadan, care e un mare scriitor, apropo de viitor nobelar, pe Serhii îl văd luând Nobelul pentru literatură, un mega scriitor dinainte de război, cât de implicat și că am văzut săli cu mii de oameni la poezie. Serhii mai și cântă, Serhii cunoscut și în privința asta, Serhii Jadan, e tradus la Cartier, apropo, merită să-i citiți, un mare romancier, așa, care e implicat zi de zi de la începutul războiului în război. Așa, și el a făcut turnee și am văzut cât de important a devenit poezia pentru moralul lor. Uite, titlul acestei cărți l-am dat Mecanisme de apărare. Mecanisme de apărare, ca termen psihologic, înseamnă ce faci în condiții de traumă, cum reacționezi ca de stres acut, ca om. Da, și poți, unii luptă, e chestia aia, lupți sau fugi, știi? Bă, și în vreme de război mai degrabă scrii poezie, pentru că este ca și cum ai da un shot peste cap, nu ai timp să construiești roman sau proză. Au spus aseară că scurtă sau poezie. Marele romane ample se vor scrie după încetarea războiului. Acum n-ai timp de așa ceva. Dar Tudor Ganea e într-un război domestic, are copii mici, are un copil de 1 an și ceva și a zis, sunt nevoie să scriu proză scurtă, că sunt foarte obosit, nu mai dorm. Știi, mă rog, alt război, povestit, cu Carver, interviul ăla pe care l-am citit, că Carver s-a căsătorit la 19 ani, a avut copil imediat la 19, a avut primul copil la 20 pe al doilea și a zis, m-am apucat să scriu proză scurtă că trebuia să am ceva gata, adică nu aveam prea multe joburi ca să pot să stau cu o poveste lungă în cap. N-ai ce să faci. Tot l-am pomenit, asta am spus și eu. Sandu Dabija, am fost la Berlinale cu el, cu Aferimul și cu Radu Jude și citește foarte multă literatură română contemporană. Și am rămas șocat să văd că mi-a citit toate cărțile. Și după ce ne-am împrietenit noi, stăteam de câteva zile, așa, mi-a zis, Florin, îmi place foarte mult de voi, generația voastră, foarte... dar când scrieți voi romanul ăla, așa, tată, mare, de 400-500? Și știu că mi-a venit așa, cu ciudă și i-am răspuns sec din prima. Când, Sandu, când? Toți avem servicii, toți ne scriem pe sub masă ca și cum ne-am uitat la reviste porno, că n-ai timp. Scriem la job într-o fereastră acolo. Să nu ne prindă cineva că scriem sau ceva. Când să scrii romanele alea? N-ai cum. Da, uite, voi sunteți doi cititori importanți.
Cititori importanți. Știe toată lumea. N-am zis scriitori importanți, zis cititori importanți. Credeți că a apărut romanul ăsta de care zice Sandu Dabija? Nu. Păi uite, de exemplu, Din generația A noastră, a lui noastră. Florin, a noastră A nu. vorbit de Ovidiu Nimigean, are un roman foarte bun cu un titlu care ne-a inspirat, Rădăcina cel puțin de- în termen de marketing, Rădăcina de Buxau, care e la vreo 400 de pagini. Dar ce vreau să spun că a apărut recent un nou roman al lui Nimigean de 800 de pagini. Sunt foarte curios să-l văd. Da, Adică să-l citesc. am citit review-uri bune despre el, impresii bune. Nu știu doar că a apărut, așa, și sunt curios, adică mă aștept la lucruri bune de la Ovidiu, știi? Ovidiu e mai mare decât tine, Da, nu? da, Decât da, noi. da. Da, e un pic, e un 5 ani peste Da. generația noastră. Nu știu, mi se pare că suntem buni la romane mai scurte, știi, în general, adică ceea ce nu, uite, nu știu, zicea Richard Ford de marele roman american, că după el marele romane americane nu sunt cele mai bune, ci că americanii excelează la the short novel, știi, la marele Gatsby, William Maxwell. Sincer, mie mi se pare o adică discuție plicticoasă asta, că nu-i deloc relevant, roman mare, e un complex provincial, roman mare, roman Da, mare mic. se presupune că trebuie să fie și voluminos, că la asta în se sensul, referă, nu? la cantitate. Dar mi se pare o prostie când ai, nu știu, o zi din viața lui Ivan Denisovici Denisovici sau sau- Străinul lui Camiu, că cred că au 80 de pagini sau ceva. sau Adică e Procesul, discuție. sau Ciuma, sau... Na. Iar acum, la asta mă leg de extreme, să zic, nu fie cherry picking, dar într-un roman de 250 de pagini poți să spui ce spui și nu 800 de pagini Exact, fără asta. nicio problemă. Și eu cred la fel. Cred că acolo aproape se anulează Și eu discuția cred. despre cantitatea, numărul de semne ale Da. Eu cred că cantitatea contează la romanurile de gen fantasy, din astea sau sociale, unde ai nevoie, într-adevăr, de foarte multe pagini ca să ai un build-up al unei lumi, știi? Nu mai știu cine a spus povestea asta. Da, da. Dintre scriitorii noștri vechi care publicau sub comunism, că îl învățau un scriitor bătrân pe ăsta tânăr, erau plătiți la coli tipografice, nu la număr de semne. Și el învăța de importanța numelor lungi de personaje, pentru că ieșeau nu știu câte coli tipografice în plus. De asta la ruși, adică, nu? Nu, la noi în România, noi? adică nu pui Ana, tată, adică trebuie să găsești un nume cât Ana Papadopol Popescu. Că ieșeau niște și tu erai plătit la numărul de semne, știi? Nu, iar acum chiar nimeni nu te mai plătește la numărul de semne. Nu, despre e o discuție aproape, știi? Nu știu, mi se pare așa, o dovadă de gentilețe, măcar din când în când să mai publici și un roman scurt după ce ți-ai făcut cheful cu niște chestii mari, pentru că într-adevăr, uite, eu sunt fan Barico și nu doar Barico, dar am o colecție întreagă, cred că pot să fac un raft, un răfticel așa acasă, doar cu romane de în jur de 100 de pagini, care sunt senzaționale. Nu știu dacă în jur de 100, dar la 150 cu siguranță. Până într-o 150 da, de găsești, pagini. cu siguranță, poți să găsești. Iar asta spun, de la 200 în sus e irelevant, adică, știi? Și poți să spui o poveste bine și bună în puține cuvinte. Asta nu înseamnă că adică eu cred că o poveste ține cât are ea suflul natural, cât e vie, știi? Că așa e foarte ușor, cum să spun, toți am căpătat, e atât de simplu să ai știința asta a scrisului, numai dacă ești interesat, nici nu trebuie să fii talentat. Să lungești o chestie, poți să o faci oricând dacă vrei mai mult. Dar o poveste, cum să spun, Știi, are mai pui respirația o cană ei, cu apă știi? în ciorbă, în oală, haide mă să mai punem două, mai mâncăm de două ori. Dacă, adică mie mi-ar plăcea și cred că deja am o idee de roman pentru care trebuie să mă duc în 400 de pagini. În 400? Da, măcar în 400 de pagini ca să fie. De ce? Pentru că sunt mai multe povești între pătrunse. Da, dacă mă apuc să scriu povestea aia, nu o să o fac pentru că a spus critica. Ar fi o idee, știi? Nu, dar câștigi mai mulți bani. vă și spun, aici vorbesc de 3 cupluri, de 6 personaje și e caz rar, în care am titlul și sigur o să rămână asta, O groază de iubire se cheamă. O groază de iubire? Da, și despre Da, toate mișto. formele de iubire și n-am cum să Am le mai public vorbit despre separat. asta, da. Adică povestea aia trebuie să fac un întreg. Adică ce se întâmplă? Mamă, tată, fiu, frate, soră, amant,
Deci, și trebuie să prind întregul ăsta despre iubire. Și am în cap foarte 3 zile, 2 cupluri, 3 povești de călătorie. Prima zi vreau să o scriu siropoasă așa până la grețoșenie, cum e iubirea la început. A doua lucrurile se complică și totul se termină îngrozitor. Și să prind toată povestea asta a iubirii. Ai văzut filmul ăla Perfetti Sconosciuti, ăla Perfect Strangers, ăla italienesc? Cu cuplurile alea care... Sunt mai multe cupluri care se duc la o cină la unii dintre prieteni și fac un joc din ăsta social. Bă, hai să ne vedem dacă avem încredere unii în alții, gen noi ca cuplu și noi dintre prieteni. Hai să ne lăsăm telefoanele pe masă toți și fiecare citește cu voce tare mesajele, toate mesajele pe care le primesc. Și îți dai seama ce se face acolo. Și ies la iveală niște povești de astea. Da, apropo de... Erau amanți între ei, nu se știau. Da, deci... tipul ăla de scandal, cum e Măcel, cearta aia, eu vreau să ajung acolo. Cu Christoph Waltz, care e o piesă de teatru la bază. S-a și pus la un teatru, este cu Papadopoulos și cu... filmul e foarte mișto. Filmul cred că a luat și Oscar. Filmul este cu Christoph Waltz și cu Kate Winslet. Măcel se cheamă? The Carnage, mă, cred că l-ai văzut. The Carnage. Mă, e o poveste așa, super simplă poveste. Un cuplu de părinți vin la alți părinți că s-au bătut copiii în parc. Și e demență, adică e demență. În zona asta vreau să scriu despre o groază de iubire, adică despre și discută aia 4 oameni, nu? Da, e genial, adică ce iese din relații și de... Ador rama asta la povești cu niște personaje pe care le închizi într-o cameră și le lași acolo. Mi se pare că ai deja motorul narrativ, adică e Hateful Eight. Exact, Hateful Eight. Poți să-ți faci blaua când închizi personaje, bă, nu plecați de aici până când zic eu. Eu am, ca să vedeți, ușile închise, sartră. Mă gândesc serios, am un cuplu de copii care fug în munți să facă indieni cu trotinetele electrice, așa. Fără baterie. Un cuplu care pleacă din România la Paris să-și ducă câinele la montă ca să capete nu știu ce rang, toată ierarhia câinilor, o călătorie de asta cu dubiță. Și un cuplu merg la Arsenie Boca, încă nu m-au hotărât, la un loc sfânt, un tur de mănăstiri din România, după... o să fie și foarte fain. E ofertant. Da, asta-s poveștile. Da. Așa. Și am planul ăsta nu să-l pot scrie în 200 de pagini. Păi da, stai puțin, că nu e nevoie. Cât îți cere povestea, stai puțin. Păi nu, că la relații aparent ai nevoie de timp. Tu știi asta, voi știți asta ca scrită. Nu trebuie să le construiești, adică nu poți să le fugărești. Adică eu pot să, iată, v-am dat în mare un plan, pot să-l scriu și în 10 pagini, dar nu iese un sketch, știi? Nu iese povestea asta ca să respire, ai nevoie să... Ai nevoie de spațiu pentru mare, că sunt multe personaje complicate și ca să construiești relațiile alea dintre ei, să le afli pe parcurs ce se întâmplă, cine cei și care e legătura dintre personajele alea, așa ai nevoie de timp. Da, și ca climasul emoțional să fie mai puternic, ai nevoie să stai un pic cu ele, să ai încredere că ceva o să se întâmple. Știi, și că o să fie un... Așa am fost eu, în situația asta am fost la teoria fricii, că teoretic puteam să tai 100 de pagini de acolo. Da, ți-am spus și eu asta, că puteți face. Dar aveam nevoie de spațiu ca să schimb, ca să se vadă schimbarea, cum se schimbă personajul. Exact, despre asta cum se aglutinează și nebunia, cum se construiește și la un moment dat să treacă în partea cealaltă. Ai nevoie uneori. Știi cum? Ai nevoie de goluri, nu poți să fii numai... Mi-a venit în cap acum, am avut un profesor de chitară clasic, am făcut asta în tinerențe, și îmi spunea, cântă tăcere, de ce nu cânti tăcere? Așa îi spunea pauze de acolo. Exact. E foarte importantă pauza aia în frazarea melodiei. Și mie mi-a rămas asta, apropo de orice, de ce faci? Bă, ai nevoie și de tăceri, cântă tăcerea, adică pune pauza aia acolo. Și uneori merge să spui totul foarte repede și alteori trebuie să construiești niște tăceri de alea, niște goluri, trebuie să așa, tocmai pentru a scoate în evidență momentele alea dramatice, știi? Dar și în proză scurtă, frate, tăcerea este foarte importantă. Vă pierdeți 3 sferturi din asta. Nu e adevărat, suntem la Filit, vorbim despre scris, despre cărți, festivalul Dacă nici la Filit nu vorbim despre cărți, ne place. Eu n-am o problemă, mă gândesc, mi-e milă de voi, știi? Cât o să se uită la podcastul ăsta. Mie milă deloc, nici de mie, nici de oamenii care oricum sunt smart și știu că venim la Filit în fiecare an, a 4-a ediție consecutivă ca realizator de podcast. Trebuie să mă chemați odată, chiar m-am gândit, vă ascult.
foarte des și aproape că Știu. pe tot. Așa. Bă, chemați-mă o dată să nu vorbesc chestii intelectuale. Hai să vorbim. Bă, nu vorbim, mă, de ale golăneală, vieții. ceva. Nu știu. Șoșoi. Eu nu am postura asta. Șoșoi, povești. Da, dacă n-ai spus din prima, aoleu, vine unul despre cărți, tată, vorbește. Știi? Nimic despre cărți, o să pun titlul. Da, e bun. Da. Uite, avem titlul. Avem titlul și da, suntem la Iași, stăm până duminică. În seara asta este... Bă, am auzit-o pe o doamnă spunând Juno Diaz, asta e în engleză. E Junio, el e Hunot. dominican. E Hunot atunci, dacă e Junot, se Dar m-am citește întâlnit cu Hunot. Chivu acum la cafenea, a zis Eu Junot. zic, omul e așa de Junot? relaxat. Așa zisese, da. Da, asta e în română. Măi, eu am auzit- Asta e în română. Junot Eu în am română. auzit și pe YouTube că Junot. verific. Am auzit Junio. Chiar în varianta. Cel mai simplu să întrebăm omul. Nu, Junior, Adică, nu, bă, cum Junior te este cheamă? personajul lui, ăla, alter Junior, ego. Junior. Nu Junior, da. mă, Junio. Junio. dar Nu nu e se- Junior. Dar nu știu de unde ar veni, n-am fi. Nu, este Junior. Păi e cu Y, Iulian. E cu Y? Da, Junior, Junior, atunci da, e Junior, da. Junior. Da, e cu Y? Da, e Junior, da. Da, e cu Y. Da, mă, Juno Diaz, e american. Juno De Diaz. origine dominicană. Un tip senzațional și un scriitor senzațional. Da, este. Deci Bă, la Pulitzer, sufocare și- la Black Button Books și uite așa o pierzi 2 volume de Tot proză la Black scurtă. Button Books. Așa și Și mai la scurta și Polirom. viața lui Oscar, cum îl cheamă, nu, peste titlul ăsta nu știu. Oscar, E la Polirom romanul. Mau. Dar nu cred că mai e piață doar în anticariate. Eu Nu știu am ce luat-o s-a de la întâmplat acolo. anticariat. Da, Da. cred că aia e de acolo. Da. În rest, apropo că nu sunt legate, voiam să spun asta, nu subliniez și un om senzațional, că poți să fii un mare scriitor și nu neapărat un om senzațional, zic eu. Da, Evident, sunt cazuri. da, știu că... Nu sunt legate, nu e o redundanță aici, o tautologie. Nu, și nici nu ai acces la om, adică tu ai acces doar la carte, știi că omul ăla s-a întâmplat să facă niște lucruri. Și Dostoevski era cam țepar așa. Da. Era gambler, era țepar, împrumuta bani, nu-i dădea înapoi. N-a venit la Filip, nici venit nu la l-a Filip. Dar chemat. nu mi-a cerut bani. Mie nu mi-a cerut Dostoevski bani, că eu îl citesc cu plăcere, nu mă... Cioran zicea de scrisorile lui Dostoevski că îi plac foarte mult, poate chiar mai mult decât romanele, pentru că acolo îl vezi pe Dostoevski în micimea lui sufletească. Avea scrisori către frate sau către el. Trimite, te rog, 50 de ruble. Știu că mai am să-ți dau 200. Îți trimit data viitoare imediat. Trimite, mai te rog, nu știu cât trimite, nu știu cât. De fiecare dată când mă mai împrumut și eu de bani de la cineva, de la vreun prieten, zic, bă, dar și Dostoevski, frate. Hai că nu e chiar așa. Asta e, o scoatem la capăt până la urmă. Mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit. Florin Lăzărescu, invitatul special de astăzi, este Filit în desfășurare. Sper să postez mâine, probabil că o să postez sau în seara asta, vedem episodul și ținem Și să mai legătura. faceți, că aveți oameni faini. Facem, avem niște clienți. Avem. Niște clienți, un prieten, actor, autor care zice că nu e scriitor, e doar autor și care face cam- balet aici la Filit. Care ne cam pune în corzie. Se pare că i-a provocat o criză de identitate festivalul ăsta. Dacă vine să-l întrebați. Da. Sigur vine. Dar pare că nu mai știe cine este. Bă, eu nu sunt aici, dar nu sunt nici dincolo. Dar unde sunt eu? Cine sunt eu? Dar îmi place aici, dar parcă n-aș vrea să fiu aici, Da. dar îmi place. Da. E un om senzațional, nu vă zicem deocamdată despre cine. Dar sigur îl cunoașteți. Adică Toată lumea îl cunoaște. e mai cunoscut chiar decât mulți scriitori cunoscuți. cum Are să- eveniment acum, sunt curios Da, câte are lume e eveniment acolo. acum. Poate ajungem și noi un pic. Da. Ok. Bine, ceau, să fiți iubiți, mulțumim Ceau. că ne-ați Mulțumim, ascultat. salut. Ceau. RSS Reloaded. Cele mai periculoase catastrofe naturale rămân totuși oamenii.